Mitropolia Banatului a găzduit astăzi o întâlnire organizată sub patronajul înalt preasfințitului Ioan Selejan, mitropolitul Banatului. A reușit să adune la aceeași masă reprezentanții religiilor și cultelor din Banat, în vederea alcătuirii unor volume referitoare la viața ecleziastică a Banatului. Acestea s-ar adăuga celor apărute până acum despre literatură, istoriografie, științe sociale aplicate sau lingvistică. Scopul final este de a se reuni în Enciclopedia Banatului. Ne-am întâlnit astăzi aici așa, pentru a ni se da câteva indicații cum ar trebui să apară, ce ar trebui scris, cum ar trebui scris această lucrare care să fie, să se ridice la nivelul academic al volumelor care au apărut până acum. Ar fi onorabil și că acum, la începutul, totuși încă suntem pe la începutul mileniului 3, încă avem posibilitatea să mai adunăm și din istoria aceasta trăită, pentru că majoritatea din noi care suntem aici așa, am trăit și parte de istorie roșie și am trăit și după problemele acestea, pentru că ați văzut, de nefericire, tinerii de astăzi nu mai știu momentele de stat la rând pentru pâine, pentru zahăr sau alte treburi. Este o activitate dificilă care presupune efortul la multor colaboratori care se vor înhăma, ca să mă exprim așa, dar realist, voluntar la redactarea paginilor care vor alcătui volumele. Mă bucur că există acest interes colectiv al tuturor bisericilor și cultelor. Este un fapt bun și care cred că poate constitui și o piatră de temelie pentru relațiile ecleziastice viitoare. Lucrarea se dorește a fi reprezentativă pentru viața religioasă din Banat, deoarece biserica a jucat dintotdeauna un rol important în existența noastră.